cea mai frumoasă mamă. E ziua mamei, e sărbătoare și fiecare am dus mamei câte o floare. Natura la viață se trezește. Dragi mămici, Domnul Iisus mult vă iubește. Într-o zi, o fetiță îi spune mamei sale într-o doară. M-am săturat să vii aici, să mă iei tu de la școală. Știi? N-am vrut până acum să ți spun. Chipul tău e ofilit și veșted. Scuză-mă acum, chiar colegele mi-au spus. E urâtă mama ta, aia care vine după tine. Mulțumesc că m-ai adus, dar nu mai vreau să merg cu tine. Asta e tot ce am de spus. Of, fetița mea frumoasă, mama tare a suspinat. Când erai micuță în casă, casa noastră foc a luat. Și fără să stau pe gânduri, eu m-am repezit în foc. Te-am salvat cu prețul vieții. Nu am ezitat deloc. Dacă acum îți e rușine, eu de azi noi mai veni. Fața mi arsă pentru tine, nici când nu no, vei mai zări. Vai! Dintr-o dată, fetița strigă. Vai, mămico, ce am spus? Iartă-mă, te rog din suflet. Fata se topi de plâns. Te-am iertat, căci te iubesc. Vino aici la mama în brațe. Mamă, ai un chip ceresc chiar de ars și a tale brațe. Și lăsând gheozdanul în stradă, pe hol alergă grăbită, fetele veneau acum să vadă pe mămica ei iubită. Dragi colege, stați pe loc, priviți cu respect și teamă, eroina care m-a salvat din foc e cea mai frumoasă mamă. Ce frumos era momentul! Îmbrățișarea printre lacrimi și suspine. Mama a câștigat respectul și răsplata ce îi se cuvine. Dragă mamă, Domnul azi cu drag privește și el știe cum te, cum te cheamă. Îți spune că te iubește. Ești cea mai frumoasă mamă. Dragi mămici, ce astăzi! Ați venit cu drag la Templu. Domnul vrea să vă transmită, sunteți toate un exemplu. Și de acum să știe oricine, orice mamă să audă, ziua voastră nu-i doar una, ziua voastră-i totdeauna. Pomi și plante, fluturași albine, Iisus la viață cheamă. El cu drag astăzi îți spune, ești cea mai frumoasă mamă iar acum când primăvara și natura prinde viață, Doamne, binecuvintează toate mamele de față. Eu te rog la fiecare să le dai o bucurie, să-și vadă toți copiii sus la tine în veșnicie. Eu te rog, la fiecare să le dai o bucurie să fie tot zâmbitoare până sus în veșnicie. Iar acum, la încheiere, să spunem cu toți odată, Doamne, binecuvintează mama, ființa cea mai minunată. Hai să spunem încă o dată, Doamne, binecuvintează mama, ființa cea mai minunată. Amin.